Salutare! Azi vom începe un nou episod cu jocuri, dar mai întâi vreau să mă urmăriți pe Instagram. Pagina mea este Andreea Dea. Așa. În fine. Și cam asta am vrut să vă spun și dacă vreți să facem să fac altceva, challenge-uri, provocări și mai multe chestii sau chiar și alte jocuri, spuneți în comentarii. Eu pentru asta am făcut acest vlog, fiindcă episodul cu jocuri încă nu am vrut să fac, fiindcă nu prea merge bine. Și să vă rog, spuneți-mi ce vreți să pun pe YouTube, please. Ok, după ce o să-mi spuneți, o să selectez în comentarii unele provocări sau ce să acolo și văd. Ok, deocamdată vreau să fac provocări nebune. Dacă vreți, dați-mi provocări. Sau dacă vreți să fac altceva, spuneți. Ok, ne vedem poate în alt vlog și cel mai bine dați comentarii să știți ce să fac. Ok, bye!